Frumoși mei berbești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna aprilie. Etalare generală, țineți cont de acest aspect, unde nu vom vorbi despre nimic în concret, ci pur și simplu la nivel general să vedem cum arată această lună. La mulți ani berbecilor născuți în luna aprilie și eu sunt tot berbeacă de aprilie, așadar la mulți ani nouă, dragi mei, să aveți parte de o zi minunată și, bineînțeles, așa cum spun mereu, să vi se îndeplinească toate dorințele cele mai ascunse. Începem. Nu știu dacă v-am anunțat data trecută, însă am deschis un nou canal de YouTube unde vă aștept și pe voi. Vă voi lăsa în descriere, hai să spunem așa, cum se numește ăsta, că nu-mi vine acum în minte, linkul. Da, linkul care să vă trimită pe acel canal. Dacă aveți plăcere, bine, dacă nu, niciun fel de problemă, rămâneți doar aici pe tarot. Energia voastră, 8 de bâte, energia este una de foc, este una de acțiune. În luna aprilie, berbecii sunt pe, hai să spunem așa, comunicare foarte multă, sunt pe a face multe lucruri, poate, de ce nu, sunt mai deschiși să intre mai multă informație și la rândul lor să o comunice celorlalți. Vedem aici o energie destul de deschisă și cu ținte foarte înalte, da? Vedem, atitudinea este una de creștere, probabil pentru foarte mulți dintre voi. Hai să vedem situația. Luna, wow! Luna poate să vorbească despre mistere, despre secrete, despre intuiție, despre ceva ce iese la lumină sau ceva ce încearcă să rămână acolo ascuns în întuneric. Poate fi acea iluzie în care trăim sau să ni se pară că trăim o iluzie sau să ne mințim singuri. Luna este o energie cu un aliment sau care ne alimentează într-un mod, hai să spunem așa, ciudat. Ne bagă foarte mult în ceață. Poate fi o situație cețoasă în care nu vedem ceva cu claritate. Așadar, cam asta pare că este atmosfera în luna aprilie. Hai să vedem la ce se referă această situație cețoasă. Avem un 6 de spade. Foarte interesant. 6 de spade e o carte a nevoii de a recupera o liniște, da? După o perioadă incertă, aici cu luna, poate că în luna aprilie berbecii, majoritatea berbecilor, că acum s-a așezat și Saturn și Neptun în zodia berbecului, majoritatea berbecilor probabil că simt nevoia să iasă din această sufocare, din această incertitudine în care au trăit în ultima perioadă, din iluzii, să facă niște curățenie, îmi vine să spun, în trecut. Avem aici imaginea trecutului de 2 ori, atât luna cât și 6 de cupe vorbește despre trecut, 6 de spade și el vorbește despre a lăsa în urmă ceva. Așadar, o deschidere, aș spune, prin energia pe care o văd de la voi, o deschidere către ceva mai bun. E o alegere, îmi vine să spun, a berbecilor de a-și, nu neapărat a-și croi un drum nou, atenție, ci pur și simplu a-și lăsa în urmă acele dubii, incertitudini, frici. Luna poate să vorbească și despre frici, traume, da? Combinația asta ne poate vorbi despre traume, tot ce ne-a zbuciumat până acum viața, suntem hotărâți cumva să lăsăm în urmă, da? Și ne pregătim cumva de procesul de părăsire a acelui trecut. Foarte tare, îmi place ce văd. Dacă e vorba, dacă aș băga intuiția în context aici cu luna, poate să fie că intuiția ta îți spune că este momentul oportun, începând cu această lună aprilie, să faci anumiți pași, da?
nu schimbări, anumiți pași către a începe să liniștești apele în jurul tău, să te liniștești tu pe dinăuntru, să faci pace cu un fel de pace cu acel trecut zbuciumat. În mintea ta avem împărăteasa, wow, foarte multă putere, putere personală la nivel mental, da? Gândurile tale încă te bântuie, vine să spun, în legătură cu cine ești. Poate că unii dintre voi nu aveți foarte mare claritate imaginea voastră, dar nu vorbesc despre imaginea fizică, ci vorbesc despre impresia pe care tu ți-ai făcut-o până acum despre tine. Dacă impresia despre tine era preocupantă, adică, băi, nu mă vedeam așa, nu știu, elegantă, frumoasă, deșteaptă, generoasă și așa mai departe, mi-am bătut capul și m-am consumat sau încă îmi bat capul și mă consum în ceea ce mă privește. Eu cred despre mine, da? Pentru că aici împărăteasa arată putere personală. Eu cred despre mine că sunt cineva care merită foarte mult, sunt cineva care, pentru că aici contextul este unul de zbucium, de traume și alte chestii, am sclipiri mentale câteodată care îmi spun, da mă, dar tu ești o persoană care merită mult mai mult și așa mai departe, însă tot mai ai anumite dubii, aș spune, în ceea ce te privește. Hai să vedem ce alte cărți au mai ieșit aici. Din nou împărăteasa, wow, și turnul. Eu cred că tu nu vezi anumite lucruri la tine care sunt de o valoare imensă. Împărăteasa de 2 ori ne vorbește despre pentru mine împărăteasa înseamnă o persoană completă, o persoană care nu-i lipsește absolut nimic, persoana care se cunoaște pe ea însăși, care știe foarte bine ce merită, își cunoaște valoarea, prețul corect, da, îl are, hai să spunem, îl cunoaște, își cunoaște prețul corect și se valorează pentru tot ceea ce ea este. Da? Este persoana care nu, atenție, pentru că se confundă, sunt foarte multe persoane care spun, da, eu am încredere în mine, eu am o autostimă foarte bună, eu am putere personală, eu am, dar sunt singură. Pentru că aici împărăteasa este generoasă, împărăteasa oferă din abundența ei, ea înseamnă abundență. Dacă tu consideri că ești o persoană foarte valoroasă, însă ești foarte zgârcită și nu că nu faci nimic pentru alții, ci pur și simplu rămâi doar pe tronul tău de eleganță și de așa, atunci aici e momentul să te trezești că valoarea personală și prețul corect și tu ca persoană, tot ceea ce conții, nu este pentru tine. Aici o avem pe Venus și Venus înseamnă dăruire. Nu zic să te dăruiești cui nu merită sau cui nu te valorează cu adevărat pentru ceea ce tu oferi și ceea ce ești, însă nici să te așezi doar pe tronul imaginii minunate, însă să fii rigidă. Împărăteasa nu e rigidă, împărăteasa știe foarte bine cine este, ce vrea și cât merită și nu aleargă după alții să-i spună cât e de frumoasă, deșteaptă și așa mai departe, nu. Ea pur și simplu este și emană ceea ce este. O persoană care se cunoaște și se regăsește în această imagine a împărătesei nu așteaptă ca celălalt să-i confirme cât este de valoroasă. Ea știe că este valoroasă și atât. De aia vedem imaginea asta că nu ești încă foarte clar și clară cu tine și cu imaginea ta și cu cine ești tu. Probabil că unii dintre voi nu ați practicat această iubire de sine care înseamnă împărăteasa și putere personală. Nu ați practicat-o cu adevărat. Încă aveți dubii, poate că sunt anumite chestii din trecutul vostru pe care voi ar trebui să le, hai să zicem așa, să le retranzitați, îmi vine să spun, adică du-te înapoi în trecut, în traumele tale, dacă vrei, da? Și vezi ce din acele traume încă
există ca bagaj și îți provoacă această nedumerire în ceea ce te privește sau în ceea ce privește valoarea ta personală. Pentru că aici pare că este câteodată unii dintre voi trăiți un colaps mental. Vă bubuie capul că ziceți, băi, eu știu că sunt valoroasă, da? Dar, ia uite, îmi bubuie capul și chiar nu văd valoarea aia care cred eu că știu că o am. Acum, eu mereu spun, e doar o chestiune de practică, trebuie doar văzut cu adevărat ce ne spunem, pentru că mintea noastră ne poate duce pe cărări de foarte multe ori, ego-ul nostru se poate instala în această valoare personală, însă aici este vorba despre, ok, cu ce exagerezi în ceea ce te privește? Poate rămâi într-o poveste pe care o spui despre tine ca și cum eu sunt valoroasă, eu sunt valoroasă, eu sunt valoroasă, acele mantre, însă ce se vede e altceva. Așa că, dragă berbec, în luna aprilie probabil că ai un mare colaps sau vei suferi, să zicem între ghilimele, un mare colaps atât emoțional cât și mental, cât și a imaginii tale. Poate fi o criză personală pentru unii dintre voi. Această criză are ca obiectiv, să zicem așa, să te trezească din acele gânduri în buclă, acel pesimism, dar vor să te, hai să spunem, acest colaps, această criză, vrea să te scoată din ceea ce tu încă susții la nivel emoțional, poate din punct de vedere traumatic, cu ceva ce s-a întâmplat în trecutul tău. Nu neapărat în copilărie, atenție, nu știu, fiecare dintre voi știți ce ați suferit și ce v-a traumatizat. Dar aici sunt anumite emoții care ies la suprafață în ceea ce vă privește, emoții care vin din trecutul vostru și care vor să vă arate că atâta timp cât voi nu ieșiți din acest trecut și nu-l lăsați în urmă, de aia spun trebuie mers înapoi în trecut și apoi în prezent, și ca să se întâmple procesul de trezire, să vă dați seama de ce imaginea voastră încă nu este aia pe care voi vreți să o, hai să zicem așa, să credeți că o aveți. Da, nu știu dacă v-am bulibășit, dar cred că nu. Oh, wow, în subconștient avem diavolul. Dragii mei, când diavolul apare pe subconștient, vorbim despre foarte multe frici. Hai să le spunem interiorizate sau băgate în niște sărtărașe, da? Frici care s-au lipit de noi în subconștientul nostru, sunt acolo în niște sărtărașe și așteaptă probabil să fie nu știu, așa cum am zis, tranzitate, să mergi înapoi în trecut, pentru că aici ai o pată pe creier tu care nu prea te lasă să fii ceea ce tu zici că ești sau crezi că ești. As de bâte. Ok. Și 8 de spade. Uite bucla. Vezi? Da. Deci tu, ce să zic? Luna aprilie este un proces, dragii mei, un proces de tranziție pe care trebuie să-l accepti, îți place, nu-ți place, va fi inconfortabil, nu va fi, hai să-l numim, plăcut pentru voi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre ceva ce ați ascuns. Ați ascuns ceva și acum iese la iveală în luna aprilie. Și va trebui
Să-ți asumi, pentru că aici avem imaginea adultului. Asumă-ți ce ai ascuns sau ce ai tăcut, pentru că luna înseamnă sufocare, tac și reprim, da? Pentru că ceea ce reprimăm luăm cu noi și pare că ceea ce ai reprimat sau ce ai ascuns l-ai luat cu tine și e de mult, nu-i de acum. Este imaginea fricii, da. Este imaginea fricii de a îndrăzni, de a avea cu adevărat curaj, nu doar că se zice că berbecii sunt curajoși. Dragii mei, berbecul în astrologie este imaginea curajului, însă berbecul este curajos doar pentru că are tupeu să acționeze în ciuda fricii pe care o simte. Însă aici nu avem această, da? Aici avem o împotmolire din punct de vedere psihic, inconștient ceva sau în subconștientul tău e o buclă legată de acțiune și de frici, frica de a acționa. Dacă vorbim despre această situație, nu știu, despre aceste secrete, poate sunt secrete care rușinoase, atenție că s-a așezat aici lângă diavol, sau mă rog, diavolul s-a așezat sub lună și cu împărăteasa, secrete personale de ale tale, pe care te-ai chinuit foarte mult ca tu să arăți o imagine, însă te chinui foarte mult să le ții ascunse și trăiești cu această frică să nu se afle și e posibil să colapsezi din punct de vedere psihic și, de ce nu, ori tu, fără să-ți dai seama, inconștient, vei spune anumite lucruri care te vor duce într-un impas în care se zice, ok, am scos păsărica din gură fără să vreau, ce fac acum? Va trebui să accepti și să rezolvi situația. Dacă iese ceva la suprafață ce tu ai încercat să mușamalizezi foarte bine, va trebui să îți faci, hai să zicem, nu știu, să-ți asumi această chestie și decât să stai să-ți bați capul, mai bine te pui în acțiune, chiar dacă în momentul ăsta vei fi șahmat, pentru că e ceva, pare că ceva e șahmat, nu prea are ieșire, va trebui să faci ce trebuie ca să poți să ajungi, nu știu, să găsești liniștea și pacea. Dar eu aș spune că este un colaps care trebuia să se întâmple, care era necesar. Pentru ce? Pentru tine. Interesant. În trecut avem 5 de spade. Multe discuții, poate defensivă, poate certuri pentru alții între voi. Multe lupte par aici că sunt. 4 de cupe. Multă insatisfacție la nivel personal, tot la nivel personal. Deci, dragii mei, eu cred că voi treceți de foarte mult timp printr-o perioadă din asta de zbucium interior. Sunteți cumva într-un soi de lupt să văd cine sunt, să mă descoper cine sunt, dar tot n-am reușit, Doamne, să mă găsesc. Tot n-am reușit să se susțină imaginea pe care eu o vreau, dar nu neapărat doar imaginea, ci să se susțină ceea ce eu vreau să fiu cu ceea ce simt despre mine sau gândesc despre mine. Foarte multe lupte cu tine însuți. E ca și cum niciodată n-ai fost mulțumit, nu niciodată, în ultima perioadă mă refer. În ultima perioadă ai dus o luptă continuă cu tine însuți, niciodată fiind mulțumită de tine ca imagine, ca persoană, da, erai așa cumva ca preceasă mofturoasă. Dacă făceai un lucru bun pentru tine, ziceai, da, sunt mândră de mine, dar pot să fac mai mult, dar, nu știu, da, întotdeauna era un dar. Poate că da, ți-ai dorit să ajungi pe această poziție de completă, însă mie vine să spun că nimic
Nici o persoană nu poate fi considerată completă până când nu-și recunoaște toate rahaturile. Eu mereu spun și pe celălalt canal vorbesc despre același lucru. Până nu scot din mine toate umbrele alea pe care le mușamalizez și toată bestia aia despre care am mai vorbit eu în alte etalări, până nu scot, bine, am vorbit în astrologie, mai exact la zodia, mă rog, când am explicat arhetipul Scorpionului. Când eu nu accept să se vadă bestia din mine sau nu accept că am o bestie în mine, nu voi ajunge, voi fi șahmat, nu voi ajunge să fiu niciodată mulțumită cu mine. Voi găsi întotdeauna nod în paporă, de aia spun aici. Pare că este despre asta. Și ceva în această perioadă probabil se întâmplă pentru unii dintre voi, se scoate la suprafață ceva în ceea ce te privește și tu va trebui să știi să încasezi și să faci față acestei situații pentru binele tău sau spre binele tău. Ca să te cunoști odată și să te recunoști și cu bune și cu rele. Nu poți să te calci ceva. Nu pot să spun nimic despre iubire sau despre alte chestii pentru că încă nu a apărut un alt personaj. Avem doar imaginea ta aici. În viitor, următoarele 3 luni de zile, aici se produce procesul de transformare, de schimbare, de trezire, de numește-l cum vrei tu. Deci aici vor continua, îmi vine să spun, să vină mesaje către tine, rămâi deschis aici, dragii mei. Rămâneți deschiși și atitudinea voastră sau energia voastră pare că este una bună. Acum depinde doar de voi dacă ceea ce auziți este sau nu pe placul vostru. Îmi pare că nu va fi pe placul vostru aici cu 9 de spade și cu turnul, dar are de văzut cu trezirea și cu acceptarea anumitor lucruri la tine. Hai să vedem ce e cu procesul ăsta de trezire cu judecata. Ok, hai și asta vrea. Uite, se repetă cărțile. Este despre a alege. Alege în continuare. Aici ca și cum ți se spune trezește-te, ești în proces de trezire și de împăcare cu tine însuți, împăcare cu această bestie din tine, împăcarea cu gândul că ai o bestie în tine, îți place sau nu, să recunoști. E alegerea ta dacă vrei încă să rămâi legat de această bestie, însă să o ascunzi sau să o... Da, să o scoți la lumină. Judecata este o carte care în această... Da, se poate aprecia și aici în această poză. Vedem acest înger cu goarna și aceste persoane de aici de jos care parcă au fost în iad, da, sau au fost morți și când îngerul cântă din această trompetă, aceste persoane nu că se înalță la cer, însă se trezesc și parcă acceptă o nouă viață. Așa că este despre un proces de o nouă viață pentru unii dintre voi, dar această nouă viață trebuie să includă toxicitatea care zace în tine și pe care probabil, sau nu neapărat toxicitatea, e ceva dăunător, da? Aș spune. Diavolul poate să însemne orice, dragii mei. Poate să fie ceva toxic, poate să fie posesivitate, gelozie, poate să fie control. Ai nevoie tot timpul să fii în control. Din cauza fricilor, tu trebuie să știi tot timpul tot. Ca să știi la ce să te aștepți. E bine, viața asta nu este despre a ști la ce să mă aștept mâine, ci este despre ia-o așa cum vine sau acceptă evenimentele care vin în viața ta pentru că întotdeauna au un scop. Au scopul de a ne evolua și de a ne face, bineînțeles, să creștem. Dacă nu acceptăm evenimentele așa cum vin, pentru că noi suntem pe control din ăla rigid, da? Aici, cam despre asta e vorba. Atenție pentru alții dintre voi aici cu imaginea împărătesei de 2 ori, poate fi vorba despre o sarcină. Poate că ori auziți
de o sarcină și vă dă bătăi de cap. Poate nu e a voastră sarcina. Ori, dacă e a voastră, e ca și cum vă simțiți, aoleu, și eu acum ce fac? Poate fi vorba despre poate fi și imaginea pierderii unei sarcini, toată această combinație. Acum, există această imagine de surpriză care are legătură cu sarcina. Ce să zic, încercați să fiți cât mai... Probabil va fi o perioadă mai complicată, următoarele 3 luni de zile pot fi mai complicate dacă vorbim în acest caz despre o sarcină, ori pierderea unei sarcini, că e a ta, că e a altei persoane, însă e ca și cum, hai să zicem așa, nu știu dacă e corect spus tot răul spre bine, mai ales dacă se dorea acea sarcină, dar vorbim despre acceptarea într-un fel sau altul aici, ca și cum Doamne, zice, ok, este un proces pe care tu alegi dacă vrei să-l accepti sau dacă vrei să-l lași să te afecteze atât de tare. Poate că nu era momentul venirii pe lumea unui copil, poate, nu știu, circumstanțele oricum parcă erau agitate sau sunt agitate. Dacă copilul ar fi venit într-o atmosferă toxică și sarcina nu a evoluat, este pentru că nu, ca și cum Dumnezeu a protejat într-un fel sau altul. Știu că sună urât și sună, nu va proteja pe voi, a proteja copilul pentru că atmosfera era una nesănătoasă, să zicem așa, pentru el. Chiar dacă tu te simți că ești în șahmat în momentul de față, probabil că în următoarele 3 luni vei înțelege altfel lucrurile. Aș spune că vor fi semnale care să arate că nu era o atmosferă plăcută pentru venirea pe luna acestui copil. Dacă vorbim despre un copil, bineînțeles. Provocarea, spânzuratul, ești provocată ca persoană să te ocupi intens, îmi vine să spun, să înțelegi ceea ce se întâmplă în prezent în viața ta. De unde vine ceea ce se întâmplă? Ești provocat să evaluezi situația din toate punctele de vedere. Dacă e vorba despre control aici, controlul nu ne duce nicăieri, dragii mei. Controlul nu ne duce la creștere, la evoluție, nu ne duce la obsesii, ne duce la alte cărări. Așa că ești provocat să gândești și să regândești ce se întâmplă în momentul de față în viața ta. 3 de spade. Da. Și împărăteasă. Pardon, marea preoteasă, nu știu de ce am zis împărăteasa. Acum, ce ai tu de regândit este tot ceea ce te face să suferi. Tot ceea ce te face să suferi are legătură cu ceea ce îți transmite intuiția ta, are legătură cu ceea ce tu ai așteptat, pentru că și spânzuratul este și el o carte de așteptare, de stand-by, da? Aștept, toată suferința ta are legătură cu așteptarea, da? Cu așteptarea din partea unei persoane în vârstă aici, poate să fie mama, ai tot așteptat să nu te mai facă să suferi, ai tot așteptat să îți dea, nu știu, altceva, tu, care au fost așteptările tale în privința mamei. Dacă toată suferința ta, da, și traumele tale au legătură cu cum ai primit iubire de la părinți, de exemplu, sau mama, imaginea, e o imagine feminină aici. Da.
Ești provocat să regândești situația și să nu te mai lași tu. Suferința e opțională, se spune peste tot în spiritualitate. Durerea e inevitabilă, suferința e opțională. Regândește-te un pic. Pentru că aici nu vorbim despre persoane tinere, vorbim despre persoane adulte peste 45 de ani. Nu poți să aștepți în continuare să zică mama te iubesc sau vai Doamne să spună îmi pare rău pentru că te-am făcut să suferi. Nu Doamne, vezi de tine, gândește-te puțin ca un om adult care ești și nu te mai colapsa mental aici și îți mai face tu șahmat că nu ți-a zis mama îmi pare rău că te-am făcut să suferi când erai copil. Nu, trezește-te odată, da? Wake up! Aici, dacă ești provocat să gândești o situație care te face să suferi, vezi să nu fie și intuiția ta care, de fapt, îți aduce numai eșecuri, pentru că tu, intuiția ta, nu că este proastă intuiția, atenție, este greșit interpretată. Da? De foarte multe ori intuiția noastră ne dă foarte multe semnale, ne dă foarte multe, da? Cam pe unde ar trebui cam ce vrea să ne transmită. Însă noi interpretăm greșit. Și aici e vorba despre, poate că ești provocat să gândești de 2 ori să vezi dacă interpretezi corect ce îți spune intuiția ta. Pentru că aici avem imaginea suferinței. Cel care suferă ești tu. Cel care are un colaps aici ești tu, nu eu. Da? Așa că ești provocat să regândești toate scenariile pe toate părțile care au legătură cu motivul pentru care tu suferi în continuare. Marea Preoteasă este imaginea înțelepciunii. Da? Marea Preoteasă este imaginea persoanei care are, hai să spunem așa, este matură și are cunoaștere. Este imaginea cunoașterii. De foarte multe ori confundăm și de aia suferim, confundăm intelectualul, adică studiile, vezi Doamne, am 15.000 de facultăți și eu consider că sunt o persoană extrem de inteligentă și nu înțeleg de ce sufăr. Pentru că aici nu vorbim despre intelectual, că sunt inteligent, că am studiat. Aici studiez tot. Cu Marea Preoteasă vorbim despre studii, atât la nivel, nu știu, normal să zicem, prin studii clasice, dar vorbim și despre cunoaștere, autocunoaștere, puteți vorbi despre dezvoltare personală, putem să vorbim despre spiritualitate, cunoaștere în spiritualitate, da? Spirituală. Și aici e vorba despre cu cât de multe bagaje de cunoaștere am strâns de-a lungul vieții, eu tot sufăr. Ești provocat să privești, să vezi de ce. Ce nu înțelegi din tot ceea ce tu ai acumulat ca cunoaștere? Ce n-ai priceput? E ceva ce tu nu pricepi, de aia suferi în continuare. Ceva ce trebuie e ceva, pentru că spânzuratul nu e doar așteptare, nu înseamnă doar stau pe loc și mă gândesc sau evaluez situația. Spânzuratul este și o formă de eliberare. Ne vorbește și despre eliberare. Mă eliberez, poate n-ar strica, poate pentru alții dintre voi provocarea este să renunțați, da? Să vă eliberați, să renunțați la tot ceea ce credeți că cunoașteți. Pentru că pare că vă faci foarte mult rău. Da? Ia uite-l pe domnul spânzurat și aici rămăsese la capătul cărților. Surpriza! Azi de cupe, dragii mei, ce să zic? Surpriza e cu... Poate fi cu vindecare, poate fi cu iubire, poate fi cu un nou început. Moartea, wow! Foarte tare! Și cu forța. Dacă vrei putere personală, dacă vrei atenție, nu control.
Pentru că aici vedem, în diavol, vedem imaginea controlului și a obsesiei. Vorbim despre surpriza, poate fi vindecare și o transformare profundă a tot ceea ce înseamnă credințe legate de control, putere și așa mai departe. Putem să vorbim despre un nou început pentru unii dintre voi. Cei care aici reușiți să vă treziți la timp și să ziceți ok, trebuie să recunosc, cum am zis, și bestia de mine, trebuie să văd dacă tot am stat și am așteptat aici să-mi zică mama cât de mult mi-a greșit ea mie. Dacă se întâmplă acest proces, aici vedem că se produce sau se așează vindecarea. Vorbim despre vindecare, vorbim despre o mare transformare sau transformare radicală în ceea ce te privește și recuperarea puterii personale, echilibrarea animalului din noi, pentru că asta este imaginea forței. Aici avem o femeie, care femeia este o ființă cică vulnerabilă, da? Care, uite ce să vezi, are curajul să îi închidă sau să-i deschidă gura acestui animal. Acest animal, leul din această imagine, este animalul primitiv din fiecare dintre noi. De-aia este imaginea ego-ului, de foarte multe ori cartea forței. În momentul în care eu am curaj să-mi văd animalul ăla primitiv, bestia aia din mine, atunci, bineînțeles că se întâmplă transformarea și se întâmplă vindecarea. Atunci sunt în putere personală reală sau în echilibru sau un ego echilibrat, numește-l cum vrei tu. Atunci, până atunci sunt doar o bestie care trăiește în frică, dar care dă o imagine sau vrea să arate că este o persoană sănătoasă și completă, dar e doar o iluzie. E doar o iluzie, atenție. Da. Până nu renunți la ceea ce crezi că știi, probabil că nu se va transforma nimic. Este o mare renovare aici, o mare renaștere. Una, două, trei cărți care ne pot vorbi despre renaștere. Alegerea e a ta, să rămâi în continuare legată de această bestie, să o ascunzi sau să-i dai drumul, să dai drumul tuturor acelor cunoașteri pe care tu crezi că îți fac bine, dar de fapt nu îți fac deloc bine. Și să lași procesul să meargă până la capăt, pentru că te va duce la putere personală sau la recuperarea puterii. Concluzia, 5 de monede. 5 de monede, cartea fricii. Din nou vorbim despre frică, din nou vorbim despre acea, poate fi frica de sărăcie, frica de abandon, poate fi frica de singurătate. Rege de spade și 10 de bâte. De ce ți este atât de greu să recunoști toate aceste bagaje? De ce ți-e frică să recunoști că ți-e frică? Dar nu că ți-e frică, de ce ți-e frică să recunoști că ai frici? Pentru că aici, sau că ai, nu știu, că ai dubii, că ai, ce știu eu, habar n-am, tot ce ai tu acolo pe dinăuntru. Concluzia este că probabil unii dintre voi, dacă vedem aici imaginea asta a acestui proces sau imaginea acestei situații care probabil, nu știu, acestor secrete, acestor lucruri care vor ieși la lumină într-un fel sau altul în ceea ce te privește, îți poate fi afectată sănătatea, Doamne ferește, imaginea personală, da, imaginea pe care tu ai afișat-o de-a lungul anilor, însă este pentru binele tău. Înțelege că trebuia să se întâmple, să se reveleze, să iasă la suprafață aceste lucruri, ca tu să poți să ajungi la transformare. Da?
Dacă nu se acceptă acest lucru și așa, ego e foarte mare și nu avem altceva de făcut aici, avem imaginea singurătății, avem imaginea văicărelii, avem imaginea victimei care tot timpul zice firaria, dracu de viață, ce grea este, nu mai pot să o duc, trebuie să fac ceva. Și aici poate deveni foarte rece persoana, poate deveni foarte implacabilă și foarte defensivă. Asta este imaginea și concluzia pe care o vedem. Dacă, în schimb, există posibilitatea pentru alții dintre voi să intrați în acest proces și cu adevărat să vedeți, să vă auto-observați, aici, în ciuda fricii și a greutății, da? Dacă suntem sinceri cu noi și ne recunoaștem acele vulnerabilități ca fiind frici, drumul nu va fi ușor. Aici nu e imaginea ușorului, aici este imaginea complicatului. Cel mai complicat este să renunțăm la aceste frici. Cel mai complicat este să rămânem cu pieptul dezgolit, cum ar veni, și să zicem, da, vreau să fac. Am fost sinceră cu mine și am văzut care sunt vulnerabilitățile și slăbiciunile mele și îmi este foarte greu să mă eliberez de ele. 10 de bâte, o carte de eliberare sau de, hai să spunem așa, descotorosire de toate acele bagaje pe care le-am tot cărat în spatele meu, acele frici, adică, și aici este asumare. Avem regele cel mai asumat dintre toți, pentru că el este foarte realist și privește foarte bine rahaturile și zice, da, nu mi-e ușor să mă descotorosesc de fricile astea, însă o voi face. Jur pe roșu aici, da? Că ăsta e cu adevărul și zice, voi face. Adevărul este ăsta și vreau să renunț la ele. Cum? Nu știu, însă voi rămâne aici pe catarg să fac treaba, să fac procesul de descotorosire de frici. Cam asta este concluzia, a doua concluzie, să zicem. Foarte tare, wow! Da, luna aprilie nu cred că va fi ușoară pentru niciunul dintre noi, însă cam asta e ideea. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem în următorul material. Ceau!